Daniele! Filmează aici. Filmezi? Pentru Daniel de la Iași. Daniel Broscut. Dar tu ce faci? Lui iar îi trimis filmarea? Da, tăi. Da. Lu Broscuț. Ia auzi și vezi. Ia auzi Broscut, zi. Ia auzi Broscuță. Piciorul, ia auzi picioare. Opa, ai grijă. Ai treabă, că e bună. E bună treaba? Intri în scenarii, bă, nu bine. Da? Să rupi firul ori. Hei, Broscuță. Ai grijă acolo. Hai mă, băga mea. Vorbea frumos, Broscuță. Aruncă-l sus, Broscuță. Monstru din Detroit. Hai, Broscuță, aruncă sus. Ia uite ce e aici, văd. Lasă-mă să stau pe sus. Eu să mănânc. Nu te-am văzut, vere. Șurel, să nu cazi jos. Eu cred că te filmezi, vere, că aici mi-apară scooter, nu? A? Cred că te filmezi aici, nu se vede nimic la aparatul ăsta. Hai să vedem pescarul de la Iași, înrăit. Hai, pescăruș. Nu vreau să vine. Ușurel, tata e. Mă vezi? Da. Ai grijă că îl scapi acolo. Ia vezi. Trage-l, vele, nu lăsa. Trage să intre acolo în el. Nu lăsa să-ți bată prea mult. Bă, băiatul, l-ai prins bine? Ai văzut? Am zis, trage, trage! Hai, domn primar! Așa, aruncă-l sus! Autele. Frumosă! Dat. Hai! Ia mai uite pe aici din zonă, că de acum merg în zonă. Ușurel, lasă să agăță bine. Hai, pescare! După cap l-ai prins. Ăsta pentru cine e? Pentru Marian. Pentru Marian? Marian Broscaru? Hai că e frumos. Opa, ușurel. Costică.
intrat? Ai tras tare. Mergem încolo, gata. Da, hai. Când ți ajungi, ai 7. Mai prinzi unul până încolo. Domn pescar, spuneți ceva. Ce să spunem, domnul? Ce putem să spunem? E foarte bună balta. Și așteptăm bătrânul Gepeto să vină. Altceva n-am nimic de spus. Atâta doar? Atât. Gata, hai la vale. Dați-mă spune, bă. Da, vor te Păi tine nu te filmezi, trebuie să spun șurat de muzică. Haide. Pentru vărul se știe. Hai, vere. Gata, închis. Ține ușurel. Încet, tataie. Ușurel. Coboară jos, așa, vere. Hai că e prins bine deasupra. De sub. Ușurel, a? Ușurel. Oho. Vere, trage-l sus că să nu scăpi. Așa. Hai, Vera, aruncă-l sus. Hai că e fain. Mare, ți-am zis că e mare. Aha. Urcă sus cu el. Așa, nu, urcă sus cu el. Băi, nu, să dă-l înapoi. Înapoi, vere. Da, la pescar adevărat. Mare, bă, vere. Ți-am zis cât-s de mari? Bun așa, hai. Domnul pescar, să vă prezint domnul pescar. Victorie! Acolo. Șurel vărul. Aruncă-l!
dar unde dracu ai rupt aparatul ăsta? Mi-l-o călcat mașina aia. Da? Mamă, cum l-ai prins? Pe spate. Hai, Vere, să vedem de unde l-ai prins. Dă-l sus, hai. Ia să te vedem, vă rog. Ce râde. Hai, vă, să-i dăm. În continuare, unde? Rupește de acolo. Vine, mă, aproape, mă! Filmezi, vă, da? Da? Da, te filmezi. Bă, îți dai de bot l-ai prins.